Pentru voi, fraților, 25 de focuri. Salutare, fraților, am revenit cu o compilație de Crăciun. Am câteva artificii și o baterie. Și începem cu o mini banana. Continuăm cu un Thunder King. Hai să vedem. Black Banana. Hai să vedem ce poate. Thunder XXL. Continuăm cu o banană Dum Bum. Și-a plecat! Baterie Magic pentru voi, fraților. 25 de focuri pentru 10.000 de abonați. Mulțumesc că sunteți alături de mine. Și-a plecat! Nebunia asta! Crăciun fericit, fraților! Pentru 10.000 de abonați. Bine, băi!